Este ziua în care Universul cere acțiune, dar nu orice fel de acțiune, ci aceea care restabilește echilibrul. Înainte să începem, vă rog să verificați primul comentariu, unde ca de obicei găsiți noutăți de pe site, cursuri disponibile atât în limba română cât și în limba engleză, programe și pachete speciale, tematice și multe materiale gratuite la butonul Freebies. Rămâneți până la final, deoarece vom deschide, ca de obicei, cartea răspunsurilor și vom avea mesaje de la zânuțe, că toți sunt sânzienele, și de la numerele îngerilor. Iar voi puteți pregăti deja întrebarea sau întrebările. Bună, bună, dragii și dragile mele! Bine ne-am regăsit la o nouă ediție Numerologia Zilei, astăzi 26 iunie 2026. Energia generală este 24/6. Numărul 6 este marele arhitect al armoniei, al familiei, al responsabilității și al relațiilor umane. Însă, mare atenție, această energie vine după o perioadă pe plan mondial destul de tensionată, astfel că e posibil să observăm o luptă între dorința de colaborare și tendința unor persoane sau instituții de a controla excesiv. Cardurile zilei confirmă perfect această dinamică. Action din Cosmos Oracle Cards, Universe din Telepathy Oracle Cards și Find Balance in Your Masculine and Feminine Energies din Spirit Advice Oracle Cards. Mesajul lor comun ar fi: Universul nu mai răspunde la intenții neînsoțite de acțiune dacă ai amânat luni întregi o decizie, o conversație, un proiect sau o schimbare personală. Energia zilei te împinge să alegi. Și runele sunt la fel de coadă de pește, da? La guz, intuiție, flux, mesaje din subconștient. Ne spune să nu forțăm ceea ce trebuie să curgă. Urâz, forță, vitalitate și curaj. Ne spune să nu ne subestimăm, avem forță, dar Nautis arată că există o necesitate să trecem niște lecții karmice și niște limitări temporale. Ce pare obstacol astăzi poate fi exact mecanismul prin care Universul ne redirecționează pe drumul corect. Combinația până la urmă este una chiar extraordinară. Ascultă-ți intuiția la gaz, folosește-ți puterea uruz, dar respectă limitele reale ale situației, Nautism. Culorile zilei: albastru regal, verde smarald, sidefat, argintiu. Cristale recomandate astăzi: quarț roz, aventurin verde, labradorit, selenit și cearoit. Talismanele zilei: ang, yin-yang, fluture și floarea vieții, de ce nu? Florile zilei: trandafirial, hortensii, mușețel și lavandă. Frecvențele recomandate azi: 528 Hz pentru transformare și vindecare, 639 Hz relații și armonizare, 741 Hz pentru claritate mentală. Vă recomand să vă înscrieți pe canalul de WhatsApp Frecvențe Vindecătoare, unde postez programe combinate pe diverse teme. Dacă vă înscrieți și pe grup, acolo puteți să dați sugestii despre ce domenii ale vieții doriți să deblocați și pe ce teme să facem în continuare astfel de programe. Pe canal doar se poate asculta ce postez eu. Mudra zilei astăzi: m-am gândit la Prana Mudra, este simplu de făcut, degetul mare se unește cu degetul mic și inelarul, arătătorul și mijlociul rămân întinse, palmele orientate în sus, le punem pe genunchi și medităm 10-15 minute. Este benefică pentru a crește vitalitatea, să reducem epuizarea, să stimulăm energia creatoare și să ne susținem luarea deciziilor. Activități favorizate astăzi: negocieri, reconcilieri, întâlniri de afaceri, reorganizarea casei, activități artistice, lucru cu energia feminină și masculină,
interioară. Sporturi recomandate: mers alert, not, ciclism, yoga, arte marțiale interne. Playlistul zilei, azi m-am gândit la Enya cu Only Time, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream, Sia cu Unstoppable, Tina Turner cu The Best, Coldplay cu Fix You, One Republic cu I Lived, Aurora cu Runaway, Adele cu Easy On Me, Imagine Dragons cu Whatever It Takes și Hans Zimmer cu Time. Analiza relațiilor de cuplu. Într-o zi de energie 6, clar că pune universul reflectorul pe tot ce înseamnă relații și alianțe. Vor apărea întrebări precum: există reciprocitate, există respect, există susținere reală, construim împreună sau doar supraviețuim împreună. Lagus scoate adevărul emoțional, Urus cere curaj, Nautiz arată unde există frustrări acumulate. Multe cupluri vor avea conversații importante. Pentru relațiile sănătoase apar apropiere, planuri comune și vindecare. Pentru cei dezechilibrați, reproșuri, revelații, decizii majore. Previziuni pentru numerele de destin. Destinul nu conduc prin exemplu, nu prin forță. În carieră ai șansa să preiei inițiativă, iar în iubire partenerul are nevoie să fie și el ascultat. Destin 2. Nu confunda pacea cu sacrificiul de sine. În carieră, diplomația îți poate aduce succes, iar iubirea are o zi excelentă pentru clarificări. Pentru destin 3, astăzi e bine să spui ce ai evitat să spui. În carieră, comunicarea este atul tău principal, iar în iubire ai parte de flirt, romantism, reconectare. Destin 4, structura învinge haosul. În carieră, organizează înainte să acționezi. În iubire, fii convins că partenerul caută siguranță. Destin 5, libertatea fără responsabilitate costă, dar apar oportunități neașteptate în carieră. În iubire e bine să eviți impulsivitatea. Pentru destin 6, mesajul este: nu poți salva pe toată lumea. În carieră, fii atent la supra-solicitare, iar în iubire ai o zi cu potențial profund de vindecare. Pentru destin 7, mesajul este să fii atent, fiindcă răspunsurile apar în liniște. În carieră e bine să analizezi înainte de a decide, iar în iubire ai nevoie de spațiu personal, clasic. Destin 8, puterea adevărată nu are nevoie de demonstrații. În carieră, posibile câștiguri importante. În iubire, renunță la control. Destin 9, încheiați ceea ce este deja terminat. În carieră se închid cicluri, iar în iubire vindecarea trecutului continuă. Destin 11, nu ignora mesajele intuitive, ai acces la informații subtile și sincronizări puternice. Destin 22, construiește ceva care să reziste ani. O zi excelentă pentru proiecte mari. Să mă uit ce face Trump. Destin 33, compasiunea trebuie însoțită de limite sănătoase, nu deveni salvatorul tuturor. Destin 44, astăzi materializează universul, îți cere rezultate concrete. Trecem la analiza sociopolitică globală prin filtru numerologic. Observăm la nivel mondial o perioadă în care guvernele și instituțiile încearcă să refacă echilibre financiare și sociale după ani de polarizare. După cum știm, până și în Anglia, Keir Starmer a demisionat. Energia de 6 favorizează alianțe, negocieri, acorduri și compromisuri, dar penalizează autoritarismul, lipsa de transparență, deciziile luate fără consultare publică. Cardul Action sugerează că multe state vor fi obligate să treacă de la declarații la măsuri concrete. Univers arată că există factori mai mari decât liderii individuali.
Iar cardul echilibrului masculin-feminin indică faptul că liderii care combină fermitatea cu diplomația vor avea avantaje. În România, guvernul Bolojan l-am analizat iar pe bază numerologică. În continuare îl văd la butoane chiar așa interimar și demis. Cu toții știm din informații publice, guvernul a fost demis prin moțiune de cenzură și România încă traversează negocieri dificile pentru formarea unei majorități. Există presiuni puternice pentru evitarea alegerilor anticipate și pentru găsirea unei formule guvernamentale stabile. Numerologic, până în septembrie, energia colectivă favorizează mai degrabă compromisul și formulele de coabitare decât confruntarea totală. Din punctul meu de vedere numerologic, vorbind, influența politică a lui Bolojan nu pare încheiată. După cum știți, la începutul anului am pus un articol în format text chiar și pe Facebook, în care am spus că eu îl văd că și septembrie îl prinde la butoane. O să-l repostez. Chiar dacă nu revine neapărat în aceeași formulă executivă, energia indică păstrarea unui rol important în negocieri și în direcția reformelor. Aceasta este însă o interpretare simbolică, nu o predicție factuală. Se poate reface coaliția și Bolojan din umbră, ca președinte plin al PNL, să conducă de facto. Cât despre proiectul privind unirea României cu Republica Moldova, depus de doamna Șoșoacă și care a trecut tacit de Camera Deputaților, e foarte interesant pentru că a expirat termenul constituțional de dezbatere și vot și merge acum la Senat, care este forul decizional. Proiectul a primit anterior avize și puncte de vedere negative din partea guvernului și a unor comisii parlamentare. Numerologic, adoptarea tacită arată mai degrabă o energie de subiect care refuză să dispară decât una de materializare imediată. Noi am votat la referendum, 300 de parlamentari și s-au înmulțit, sunt aproape dublu. Pentru viitorul apropiat, vibrațiile indică mai mult dezbateri, opoziții instituționale, necesitatea unui consens politic mult mai larg și importanța voinței populației de pe ambele maluri ale Prutului. Ca interpretare numerologică, probabilitatea unei realizări rapide pare foarte redusă. Energia indică mai degrabă un proces de apropiere graduală decât o unificare formală în următoarele luni. Universul ne sfătuiește astăzi să încetăm să căutăm perfecțiune, ci mai bine ne mișcăm, să facem un prim pas, cum ne sfătuiește Action, și Universul ne atenționează că suntem însoțiți, avem ajutoare în acest proces, nu suntem singuri. Iar echilibrul masculin-feminin spune, acționează cu forță, dar și cu inimă. Astăzi nu câștigă cel care controlează, câștigă cel care creează armonie, fără să-și piardă autenticitatea. Încheiem această analiză, ca de obicei, cu cartea răspunsurilor și cu mesaje de la zânuțe, că toți suntem sub energia sânzienelor, și numerele îngerilor. Începem, ca de obicei, cu răspunsul. Vedem. Nautis la rune și wait la cartea răspunsurilor. La prima vedere chiar pare frustrant. După ultimele 2 zile în care au ieșit mesaje atât de frumoase, acum suntem puțin stop, respiră, gândește, apoi faci următorul pas. Într-o zi în care cardul principal este action, iar universul ne împinge la mișcare, de ce apare mesajul așteaptă? Pentru că probabil există o diferență între a acționa conștient și a forța cu urâz rezultatul. Practic, eu simt că universul nu ne spune să stăm pe loc, ci mai repede să facem ceea ce depinde de noi, dar să nu încercăm să grăbim ceea ce se află în proces de maturizare.
Poate pentru mulți dintre noi, chiar și pentru mine, răspunsul la întrebarea de azi este echivalent cu un nu, dar să fim optimiști, să înțelegem că e doar un nu încă. Bun, să vedem, poate zânuțele ne dau un mesaj mai drăguț și mai frumos. Cartea astăzi a fost puțin dezamăgitoare. Să vedem dacă sărbătoarea sânzienelor ne aduce mai multă bucurie prin mesaje. Zânuțele, assertiveness. Stand up for your beliefs and only say yes if you really want to. Deci, stai drept, stai în picioare credințele tale și spune da doar la ceea ce dorești cu adevărat. Într-un fel se leagă și cu râs din punctul meu de vedere și sânzienele sunt niște zânuțe puternice. Practic avem mai multă putere decât credem, să stăm drept, să nu ne micșorăm pentru a încăpea în așteptările altora și să nu cerem permisiune ca să strălucim. Așa mi indică mie poza, mi se pare foarte colorată și luminoasă. Energia sânzienelor ne vorbește despre autenticitate, frumusețe interioară și încredere în propria lumină. Deci să stăm drept, să strălucim și să nu cerem permisiunea altora, să facem ceea ce este în armonie cu ceea ce simțim noi să facem. Trecem și la cardurile Angel Numbers Oracle, să vedem ce vor să ne spună astăzi. A ieșit cardul 2323. Unity and Cooperation. Foarte interesant. Embrace unity and cooperation with others. Together you can achieve extraordinary things. Chiar îl leg de ce au spus și zânuțele cu assertiveness, pentru că amândouă ne spun un mesaj foarte frumos care se leagă. Mesajul lor este pur și simplu astăzi să spunem ce avem de spus, fără a fi agresivi, conflictuali sau defensivi, ci clari, respectuoși și fermi. Deci să stăm în picioare, să ne spunem adevărul, să ne păstrăm unicitatea și să aprobăm colaborarea doar cu cei care sunt cu adevărat pe aceeași frecvență, cale, undă cu noi, da? Este adevărat că mulți oameni confundă bunătatea cu obligația de a accepta orice. Mulți confundă iubirea cu sacrificiul continuu. Mulți confundă spiritualitatea cu lipsa limitelor. Dar și zânuțele și îngerașii ne amintesc că poți fi și bun și ferm în același timp. Poți fi și iubitor, dar să spui și nu atunci când este cazul. Să fii spiritual, dar să-ți aperi și interesele. Pentru unii dintre voi, la cardul zânuțelor mă gândesc că poate însemna legat și de rune și cardurile anterioare, că o conversație amânată, o negociere, se poate pune o limită sănătoasă sau să se ia o decizie importantă. Iar cardul 2323 iarăși este foarte interesant, mai ales că apare într-o zi de vibrație 24/6 și ne arată că, ok, construim ce ne place, construim ce vrem, dar nimeni nu construiește singur. Universul, da, tot a ieșit de univers, parcă ne invită să observăm cine ne susține cu adevărat, cine doar bla-bla vorbește, cine contribuie concret la proiectele noastre sau comune, cine apare doar atunci când are nevoie de ceva. 2323 apare atunci când e vorba despre parteneriate sănătoase, da, după ce am pus limite cu assertiveness.
despre colaborări reale, despre relații bazate pe reciprocitate, nu pe sacrificiu unilateral, nu pe dezechilibre cronice, nu pe promisiuni fără fapte. Și sinteza, incluzând și pe weight, nu doar cele două carduri cu assertiveness și unity and cooperation, cred că formează o propoziție extraordinară. Nu forța rezultatul, exprimă-te clar, construiește alături de oamenii potriviți. Dacă ceva întârzie cu un autism, nu intra în panică. Dacă cineva nu te respectă, spune ce ai de spus. Dacă un drum pare blocat, privește cine merge alături de tine și cine doar te privește de pe margine. Mai aruncă-și cu pietre, pune și bolovanii în drum. Întrebarea pe care universul ne-o lasă astăzi ar fi unde încerci să obții singur ceea ce ar trebui construit împreună. Poate în cuplu, poate în familie, poate într-un proiect, poate într-o afacere, poate în propria vindecare. Da, este foarte, foarte interesant. Practic, tot ce ai ieșit astăzi ne arată dorința universului ca noi să fim și să facem un echilibru între puterea personală și cooperarea cu ceilalți. Și acum vă lansez întrebarea, lăsați în comentarii ce frecvență credeți că după așa etalare și interpretare, ce frecvență am folosit pe fundal. O zi frumoasă în continuare, să ne revedem, să ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.